Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit, sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Vin și astăzi alături de voi pentru a vedea ce ne spune la nivel de potențial energia din zilele ce urmează, de mâine, din momentul în care accesezi tu această înregistrare. Sigur că la baza acestei emisiuni vor fi tranzitele din acest moment prezent. Luați de aici informațiile care rezonează cu voi, care simțiți că vă ajută, ce nu lăsați deoparte. Și nu în ultimul rând, vă mulțumesc tuturor pentru că aveți răbdare, sunteți minunați și faceți parte din această frumoasă comunitate. Sunt onorată ori de câte ori am ocazia să vin aici alături de voi și să vă transmit mesaje. Și da, în perioada ce urmează va fi foarte, foarte important să încercați să vă controlați gândurile. Avem luna în tranzit prin Scorpion. Scorpionul este semnul secretelor, este semnul controlului, este și semnul care are, dintre toate semnele, curajul să coboare în adâncuri și când iese de acolo, iese mai puternic. Luna, reprezentând emoțiile noastre, în această perioadă s-ar putea să ne pună puțin pe jar. Având în vedere că avem acea quadratură, adică aspect tensionat care se formează între Venus și Saturn, dar și între Venus și Neptun în această perioadă, vorbim despre relații și interacțiuni de tot felul. În unele cazuri pot fi chestiuni legate de familia voastră, în alte cazuri pot fi chestiuni care au legătură cu relațiile voastre de iubire, cu rădăcina și cu sentimentul de acasă sau cu siguranța voastră emoțională. Pot ieși la suprafață niște lucruri care au legătură cu siguranța voastră emoțională în interacțiunile cu ceilalți. Poate fi și o zi extrem de bună în care să aveți capacitatea de a discerne extrem de bine ceea ce vi se întâmplă, dar și capacitatea de a fi un observator, de a vă vedea pe voi înși-vă în raport cu ceilalți, mult mai lejer decât o faceți sau decât o făceați în mod normal. Iar asta desigur că reprezintă o mișcare de maestru, pentru că Venus în aspect cu Neptun idealizează, în timp ce Venus în aspect cu Saturn maturizează. Deci s-ar putea să vedeți acum situațiile mai clar ca oricând. Și la nivel financiar, dar și în ceea ce privește dinamica unor relații în care sunteți implicați. Și aici mă refer la relații conștiente, 1 la 1 cu cineva anume. Să vedem ce ne spune energia. Muntele, obstacole și numărul 5. Nu sunt obstacole ad literam, sunt acele, să spunem, perioade de timp sau momente în care poate tu vrei să faci ceva anume, însă realitatea ta nu susține energetic dorința ta. Tocmai pentru că este important, înainte de a acționa, să canalizezi, să scoți din tine curajul, dar și versiunea adevărului absolut. Adică să dai dovadă de foarte mult discernământ înainte de a acționa. În momentul în care, după căutarea ta, după cugetarea ta, te-ai convins că ceea ce vrei să faci este și corect, că ești în punctul perfect aliniat, să spunem calm, curajos și așa mai departe, atunci vei vedea că vei găsi ruta care ocolește muntele, adică soluția pentru provocările tale. Numărul 5 poate fi ora 17 sau pot fi 5 puncte. 5 puncte în care se rezolvă ceva ce are legătură cu o situație care poate fi de suflet, poate fi un ideal, poate fi o relație, poate fi o situație la care tu ții, care știi că este un fel de călcâiul lui Ahile pentru tine. Se poate rezolva ceva care are legătură cu comunicarea. Mercur nu prea era în aspecte în această perioadă cu nicio altă planetă, ceea ce înseamnă că este de sine stătător. Deci, în acest context, cu cartea Muntele, ideea este în felul următor. Să fii tu cel care găsește soluțiile, poate să nu te bazezi pe ceilalți sau să îți permiți să îți dai, de fapt, timp de gândire. Poate cineva cu care ai tu acum ceva de rezolvat și-a luat un timp de gândire. Între voi, indiferent despre ce vorbim aici sau indiferent de natura acestei relații, este o perioadă de tăcere, tocmai pentru că acest timp este absolut necesar pentru stabilitate, pentru claritatea de care amândoi sau de care voi aveți nevoie în acest moment. Avem numărul 16, ancora și stabilitatea, o ușă roșie.
O ușă pe care o vezi, dar nu poți încă să ajungi acolo. Ești destinația cuiva, cineva te vede ca pe o destinație sau tu vrei să ajungi la o destinație, tu vrei să rezolvi ceva și uite că ușa momentan este închisă. Avem același element al timpului ca temă principală. Sunt ceva întârzieri, să știți, în câmpul de informații, nu este totul de-a gata sau încă nu este ceva gata. Încă nu, dar mai durează foarte, foarte puțin timp. Între 5 și 7 zile ar putea fi o variantă. Și protecție. Dacă vrei să începi ceva, ai protecție. Deci tu poți trece de această ușă, este o perioadă în care poți rezolva anumite chestiuni extrem de importante pentru tine, dar nu se întâmplă acum, pentru că așa îți este ție mai bine. Dacă s-ar întâmpla acum, nu știi ce ai găsit dincolo de acea ușă. Pot fi lucruri bune, pot fi lucruri mai puțin bune. Foarte interesant. Eu vă mărturisesc cu maximă sinceritate că nu sunt un om al răbdării. Eu am soarele în berbec, ascendentul în leu. În fine, nu sunt cea mai în măsură să vorbesc neapărat despre răbdare. Pe măsură ce au trecut anii, evident că am lucrat foarte mult la acest aspect. Dacă ar fi după mine, aș dărâma realmente această ușă cu piciorul. Așa am fost eu și în adolescență și în prima parte a vieții mele, dar pe măsură ce au trecut anii, am înțeles că de multe ori este mai bine să aștepți, fie pentru că cineva nu este gata, fie pentru că încă nu există claritate într-un procent mare în legătură cu ceea ce ar fi cel mai bine să se întâmple. Exact așa se manifestă și energia în acest moment la nivel de potențial, pentru noi toți la nivel de colectiv în zilele ce urmează. Nu este de rău că anumite lucruri încă nu s-au întâmplat. Bun, hai să vedem la nivel de relații, la nivel de plan material și emoțional ce ne spune energia. Așa pe scurt, toată lumea este ocupată, oamenii nu mai au răbdare. Chiar voiam să menționez un lucru, dacă simțiți că nu rezonați cu mine, nu vă ține nimeni aici, legați, mă bucur că în absența mea din nou s-au dezabonat oameni, trebuie să ai talent și să gândești într-un fel anume să faci acest lucru intenționat și mă bucur că se curăță foarte mult energia din egregorul comunității, pentru că așa ne este nouă celor care rămânem mai bine și mult mai ușor să rezolvăm ce avem de rezolvat. La nivel de relație avem Cavalerul de Spade, Regina de Spade, Nebunul și Înalta Preoteasă. Exact cum spuneam, este o perioadă de analiză, de introspecție, o perioadă în care, iată că energia confirmă, avem o tendință de a grăbi lucrurile, tocmai din naivitate, tocmai pentru că poate voi cei care mă ascultați aveți această capacitate de a vedea lucrurile că se leagă mai ușor decât oamenii cu care interacționați voi acum, pentru că aveți un al șaselea simț sau pentru că intuitiv știți deja ceea ce ar trebui să se întâmple sau știți deja unde ar trebui să ajungeți. Am o puternică senzație că pentru unii dintre voi lucrurile și viața va începe să se schimbe. Este un an profund și complex pentru absolut toată lumea, dar unii dintre voi anume ați fost atinși, direct sau indirect, fie că vă dați seama, fie că nu, de acea conjuncție care a avut loc în februarie dintre Saturn și Neptun. Absolut toată lumea va resimți acea conjuncție, însă unii dintre voi o simțiți mai direct. Ceva s-a schimbat în viețile voastre, ceva se schimbă. Și poate nu aveți acum vizibilitate asupra noi structuri din viața voastră și tocmai de aceea energia vă spune că trebuie să luați lucrurile cu calm, pas cu pas, tocmai pentru a nu se prăbuși potențialul pe care acum să spunem că îl aveți foarte ușor la îndemână, îl puteți accesa foarte ușor. Viitorul nu există, este suma tuturor posibilităților și este foarte important să observați, să vă gândiți foarte atent în această perioadă, în zilele ce urmează, în luna ce urmează, la ceea ce vreți de la viață sau de la o anumită relație, de la un anume loc de muncă, de la un anume proiect, pentru a putea extrage din acel lucru sau din acea relație maximum de potențial. Apoi, în relațiile de iubire, dacă aveți deja o relație stabilă, aici sunteți pe aceeași lungime de undă cu cineva, atât că unul dintre voi este mai accelerat, mai grăbit, iar celălalt este mai
să spunem, analitic, poate mai detașat. Energia vine, desigur că și în acest context, cu o soluție. Totul are o soluție. În cazul în care aveți niște discuții sau în cazul în care aveți niște dubii, niște întrebări, lucrați la niște lucruri sau vreți voi ca familie să faceți niște lucruri, veți vedea că este nevoie de un timp sau de puțin timp pentru a reflecta asupra pașilor pe care este indicat să-i faceți. Nu vă grăbiți. În alte cazuri vorbim despre comunicare. O comunicare care nu apare, cuiva este frică, iar celălalt este foarte grăbit. Deci unul dintre voi accelerează, celălalt este retras și tăcut din frică. Vine momentul și se sparge gheața, exact așa cum am spus. Ușa aceasta se va deschide atunci când situația va fi extrem de sigură, când amândoi vă veți simți în siguranță sau când amândoi veți fi în siguranță să vă întâlniți, când se va putea, momentul în sine va reprezenta siguranță pentru voi. A căzut o carte, 2 de cupe. O relație de iubire care nu a stagnat, ci pur și simplu în acest moment are nevoie de timp. Un mesaj important pentru unii dintre voi. În alte cazuri, important este să vă sfătuiți și să vedeți ce își dorește și celălalt, tocmai pentru a putea iniția un anume proiect, o anume acțiune la care vă gândiți acum. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o planificare a unei vacanțe, a unui concediu, iar energia vă solicită în acest moment pe deplin atenția pentru a nu fi naivi sau pentru a vă uita precis la toate amănuntele, la toate detaliile în ceea ce privește acea vacanță, să nu vă scape ceva din vedere. Cineva vă iubește, nu există îndoială aici. Deci cineva vă iubește. Faptul că nu vorbește cu voi acum este pentru că persoana respectivă este copleșită realmente de propriile trăiri și de propriile senzații. Știți ce simt aici? Îngheț. Unii dintre voi aveți de face cu o persoană care a înghețat. Sistemul nervos al acestei persoane este înghețat. Simte frică sau panică și nu, asta nu are legătură cu voi. Este panica și frica care a ieșit la suprafață fix acum în legătură cu propriile sentimente în ceea ce vă privește. Spânzuratul. O schimbare de perspectivă, un timp necesar pentru ca lucrurile să se poată manifesta corect sau înspre binele vostru comun. Și regina de cupe. Așa cum am menționat, nu este vorba despre lipsă de sentimente, ci este un moment în care o anume persoană care se gândește la voi și a înghețat, caută să înțeleagă de ce are aceste sentimente pentru voi. Nu se întreabă dacă le are. A înțeles deja că le are. Și faptul că a înțeles este fix ceea ce a produs acest îngheț. Interesant. Vreau să iau aici o carte. Câmpul vorbește foarte puternic, să știți. Nu știu, pentru mine lucrurile sunt foarte clare. Știu că poate de multe ori nu sunt înțeleasă sau poate vorbesc și spun anumite lucruri pe care oamenii nu le înțeleg, dar eu știu ce simt. În fiecare zi când mă trezesc, și bine că mă trezesc, sunt recunoscătoare pentru actul de a mă trezi și de a trăi o nouă zi, simt energia de cum deschid ochii, din momentul în care deschid ochii. Casa. Poate fi vorba despre o structură, poate fi vorba despre faptul că dacă aveți o relație deja formată, pot fi acolo niște senzații, niște discuții, niște obstacole în ceea ce privește fie o casă, fie niște bunuri materiale, pentru că avem și conjuncția dintre Marte din Taur și Pluton din Vărsător în retrogradare. S-ar putea să fie vorba despre o mutare, o relocare, despre niște bunuri, s-ar putea să fie vorba despre o amenajare a casei, s-ar putea să fie vorba despre o vacanță, așa cum am spus, sau despre mai multă relaxare, despre conectare. În cazul în care nu sunteți căsătoriți și vă gândiți la cineva anume, această persoană se gândește la structura pe care tu o ai, nu vrea să îți dea peste cap viața.
prezența sa, se gândește această persoană că ți-ar putea afecta ție viața. Ori sunteți amândoi căsătoriți, ori unul dintre voi, ori ceva aici este la mijloc, dar ce simt să vă mai spun este următorul lucru. Persoana aceasta nu știe tot adevărul despre tine sau tu nu știi tot adevărul despre această persoană. Doar proiectați părerile voastre și de aici neînțelegerea. Ar fi util să stați la aceeași masă și să vă transmiteți față în față ceea ce simțiți. Ar scurta acest traseu și ar elimina aceste dubii. La nivel de plan material avem cavalerul de bâte, împăratul, pajul de monede și 9 de monede. Unii dintre voi puteți primi o mărire de salariu, pentru alții dintre voi este apreciere la locul de muncă din partea patronului, din partea șefului sau voi. Voi sunteți cei care aveți totul sub control, aveți energie, aveți planuri, aveți idei să începeți o afacere, un proiect sau vă puteți duce la bun sfârșit mult mai ușor ca anterior sarcinile zilnice. Aici este o mulțumire, este o perioadă în care dacă aveți niște idei, de asemenea este important să vă gândiți bine la viitor, la cum le puneți în practică. Atenție, nu este un moment extrem de bun pentru investiții. Suntem într-o etapă în care lucrurile sunt încă puțin stabile, dar mai urmează o corecție. Deci atenție în ce investiți. Adică, cu siguranță, s-ar putea să mai fie niște pierderi, nu ale voastre în mod direct, ci la nivel general global din cauza influențelor geopolitice. Apoi, pentru voi la nivel personal, aici, un copil sau cineva mai tânăr ca voi are parte de succes, vă ajută și pe voi, vine cineva să vă ceară sfatul sau voi, în urma unei discuții cu cineva, cu un coleg, cu șeful vostru, cu un prieten foarte bun, găsiți o soluție. De asemenea, este nevoie de timp de cercetare, de timp de gândire, de timp de analiză. La locul de muncă, dacă aveți vreun impediment, dacă se întâmplă ceva anume, atenție la detalii. Trebuie să fiți foarte, foarte atenți la detalii. Asta văd, asta vă spun. Să fie totul cu maximă precizie. Nu săriți peste niște etape. Sau mai trebuie să așteptați puțin până în momentul în care cineva este sigur. Sigur de ceva. Dar și sigur că se va întâmpla ceea ce vă doriți voi. Ia uite din nou 9 de monede și 7 de monede. Răbdare. Răbdare pentru că ceea ce vă doriți voi se va întâmpla, exact cum am spus. Și da, este un moment în care unii dintre voi, ideal ar fi să fiți recunoscători pentru ceea ce aveți, pentru că s-ar putea ca din graba pe care o simțiți sau din nemulțumirea pe care o simțiți acum să nu puteți avansa. În alte cazuri, vă intră niște bani, lucrurile încep să se stabilizeze, vă merge afacerea mai bine sau puteți primi un bonus. Toate acestea sunt posibile. Uite, femeia matură de ieri, să fiți pregătiți să primiți. Nu alergați după ceea ce vă doriți, trebuie doar să vă faceți treaba pentru că primiți. Sigur că puteți scoate în evidență calitățile voastre și faptul că vă faceți treaba bine, sau aici este vorba despre a vă lăsa inspirați de cineva care deja a făcut ceea ce ați făcut voi. Iar asta implică eliminarea mândriei, să nu vă încăpățânați în abordarea pe care o aveți acum, să nu fiți rigizi, să credeți că puteți voi singuri să faceți ceva anume. Nu, au mai fost și alții înainte care au făcut acel lucru și vă puteți inspira din succesul pe care l-au avut ei. La nivel emoțional, 6 de spade, pajul de bâte. Oh, uite, aici avem o carte. Ești începător. Este de la setul de cărți. Voi lua de aici încă o carte care să o înlocuiască. Uite, înaltul preot. Așa a fost să fie. S-ar putea să aveți parte de o surpriză. Roata destinului. Da, clar, o surpriză. Cineva pune la cale o surpriză. O călătorie, o strategie, o discuție. Cineva planifică îndeaproape și din nou mi-apare aici înaltul preot. Pune la cale ceva în ceea ce vă privește, astfel încât structura voastră de viață, programul vostru zilnic sau viața voastră să nu fie afectată sau dată peste cap. Dar această persoană știe că a venit timpul. Mai durează extrem de puțin.
Poate fi cineva care nu locuiește în același oraș cu voi, poate fi cineva care nu locuiește în aceeași țară cu voi. O inițiativă. Emoțional vorbind, ceva vă schimbă starea în bine, în ceva bine, o siguranță. Ori căpătați voi siguranță, ori vorbiți cu niște oameni care, chiar dacă nu vă oferă o garanție a succesului în ceea ce vă interesează pe voi sau legat de ceea ce aveți voi în gând acum, vă inspiră. Prindeți voi curaj și încredere în acest sens. Poate fi vorba și despre niște schimbări care au legătură cu ai voștri copii sau cu o senzație. Să ajungeți la concluzia că nu este niciodată prea târziu, că o puteți lua de la început, că aveți încă această putere și capacitate să schimbați lucrurile, iar asta este superputere. Avem aici regele de spade, multă luciditate și discernământ. Foarte analitic. Iar aici avem cugetarea despre care vă vorbeam, timpul alocat, răbdarea despre care vă vorbeam, care vă va aduce succesul dorit. În cazul acestei dinamici de cuplu sau în legătură cu o relație, cu un om la care vă gândiți voi acum, femeie, bărbat, nu contează, persoana respectivă se teme și se apără. Iar voi, dacă sunteți în stare de recepție, dacă vă faceți treaba, vă vedeți de viața voastră, persoana respectivă va veni singură către voi atunci când se va simți în siguranță, când va înțelege că voi nu reprezentați un obstacol pentru ei. Voi nu reprezentați un obstacol pentru această persoană, dar persoana respectivă se teme de voi pentru că de fapt se teme de ceea ce simte pentru voi. Niște acte oficiale. Dacă nu vă pricepeți, căutați sfatul cuiva avizat. Și 8 de monede. Progres. Există progres într-o anume etapă, există progres într-o anume situație, există progres într-o anume relație la care vă gândiți voi acum. Lucrurile nu sunt blocate. Cineva va prinde curaj să vă vorbească sau voi, ideal ar fi să prindeți curaj să faceți niște lucruri. La nivel de sănătate, atenție la nervi și la stres, așa cum v-am zis, luna este în tranzit prin Scorpion. Scorpionul în vibrație joasă vede negru în fața ochilor, este foarte pesimist, aproape tragic, fatalist așa. Deci luați lucrurile mai calm și mai echilibrat. Și familia. Poate fi desprinderea de ceva toxic din familia voastră, poate fi faptul că găsiți o soluție pentru cineva din familia voastră, poate fi vorba despre faptul că lucrați împreună cu familia voastră la un proiect, la ceva anume și încet vor apărea indicii și soluții pentru ceea ce vă stresează și discernământul despre care am vorbit anterior. Este vorba despre o familie aici, ori cineva vrea să întemeieze o familie cu tine, ori tu ești acasă pentru cineva, destinația finală, final destination, dar nu ca în filmele acelea, ferească. Ești o destinație finală în sensul că cineva a conștientizat că tu ești totul și atunci sigur că s-a speriat pentru că este un lucru mult prea mare. O noutate. Sau poate fi vorba, în unele cazuri, despre faptul că acum analizezi dacă mai vrei să fii în această relație sau nu. Ia-ți timp de gândire. Nu decide astăzi, nu decide mâine. Uite, setbacks. Asta înseamnă că momentul nu este perfect aliniat. Nu grăbi lucrurile. Cere ajutor sau lasă lucrurile să se întâmple în fluxul lor normal, în ordinea lor firească, pentru că se vor rezolva mai ușor decât le-ai rezolvat tu controlându-le. Talismanele. Ce văd aici? Văd hipertensiune. Dacă știți că aveți provocări cu tensiunea, să fiți atenți pe tot ceea ce are legătură cu inimă, creier, cardiovascular. Nu vă stresați.
Și în altă ordine de idei este foarte importantă mișcarea, mersul pe jos, o să vă mișcați din aproape în aproape, de aici până dincolo, pentru că ajută. Te pregătești pentru ceva. Este o pregătire, cineva se pregătește în acest moment, exact cum am spus, este distrasă această persoană de propria ei vulnerabilitate, se teme extrem de mult, cineva este foarte vulnerabil, dar vine momentul în care veți sta față în față, iar atunci va fi maxim, va fi tot ceea ce trebuie să fie. Uite, anxietatea, exact cum am spus, unul dintre voi are acest tipar anxios și știe că dacă iubește el e de ajuns pentru amândoi, sau dacă faceți voi, îl ajutați voi sau o ajutați voi, cum să fac să ajut această persoană să-și dea seama că lucrurile sunt ușoare, nu puteți, nu puteți, pentru că sunteți diferiți. Doar prin răbdare, doar prin a-i permite să treacă prin acele stări. O vindecare, o apropiere, un succes. Ia uite, unul mai mic și unul mai mare. Uite cât de frumos se îmbină aceste două stele. Una o cuprinde pe cealaltă. Dar cel la care vă gândiți sau cea la care vă gândiți voi acum se simte gol, este timorat, anxios. Trebuie doar să înțeleagă ceea ce poate voi deja știți. Că sunteți perfect match, că vă potriviți perfect. Vedeți cum se potrivesc aceste două steluțe? Dar persoana aceasta trebuie singură să înțeleagă acest lucru. Bani, putere, glorie, o situație care se rezolvă, dar trebuie planificați pașii, steaua din nou, o vindecare pentru aceia dintre voi care treceți, medical vorbind, prin niște provocări. Există soluții, lucrurile se vor întâmpla pas cu pas, în aproape, din ce în ce mai bine. Este însănătoșire aici. Pentru alții dintre voi, în acest moment, este foarte important să aveți încredere. Oarbă. În ceea ce trebuie să se întâmple, în ceea ce simțiți voi că este potrivit, avem pasărea Phoenix și o situație care se transformă, dar profund. Se sparge această bulă și totul devine limpede și clar. Bunăstare și prosperitate. Începutul, am vorbit deja despre conjuncția dintre Neptun și Saturn din luna februarie de la gradul 0 Berbec, un nou program de viață, dar pentru ca o structură nouă să capete formă în viața voastră este nevoie de timp. Trăiți-vă viața și lăsați lucrurile să se întâmple, pentru că vă veți bucura extrem, extrem de mult. Iubirea plutește în aer. Sau este succes în legătură cu proiectul, cu planurile pe care le aveți voi acum. Roata destinului, un eveniment benefic, predestinat, să-i spunem așa, succes, noroc, ceva ce implică străinătatea sau o apropiere din străini sau din a nu ne vedea sau din a nu ne mai fi văzut de foarte mult timp, dintr-o dată ne îmbrățișăm și putem locui în același spațiu fizic. Vă mulțumesc foarte mult! Vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți, oriunde v-ați afla în această lume și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!